Da. Opa, super! Asta e. Da. Deci imediat cum am prins, așa adâncit mușcătura. Și aici confirm deja. Și de aici începe paza. Aici încep amenințările. O mână, după care mângâiere. Deci presiunea nu aduce conflict, aduce confirmare. Asta-i, tata. Super, asta-i. Ui, de bine, bravo! Asta-i, tata. Hai! Super, bravo! Nici măcar nu a clipit. Cât pui la vârsta asta? Bravo! Și feseră din nou.